și bine ați revenit la un nou videoclip. Astăzi o să mergem la magazin. Și în al doilea rând o să mergem și la Mulțile Moarte și la, cum îl cheamă, Tommy. Da. Am vrut și la Oreo să mergem, dar n-am mai mers. Da, nu știu ce a fost asta. Exact. Deci, mergem. Le-au dus pe mâțe. Da, le-a dus. În fine, foarte bine că le-a dus. Exact. Ce zice asta? Doamne, se aude Felix până aici. Lol. Allah. Bună ziua! Bună ziua! La ușă că eu... Data viitoare nu mai salut. Ce bine că le-au dus. Da, Oh my god. pisicuțele alea au fost duse. Okay. Acum vom merge la magazin, la Torino. La Tommy. Adică la Tommy. Aici avem și banii, 50 de Are lei. chiar banii, 50 de lei. Și trebuie să luăm un lapte și 4 morcoli. Și ceva nou, adică biscuiți și snacks-uri. Da, Așa. eu o să iau, da, pot să vă Dă mie. Nu. Da, vreau să fac ceva. Așa, și nu o să luăm pe stradă, acum trebuie să traversăm. Ei, dar tu vorbești acolo? Da, Dai camera închisă acolo. nu e închisă camera. Deci să putem. Așa. Și o să vină când mergem, deci trebuie să mergem pe cea pe la teren, că n-avem voie de acolo. Și o să pună bani în husă. A, ba nu, că am buzunare. Hai. Lol. Ține. Eu nu am buzunare. A, drăguț. Lol. Eu am slab de prințesă. Au! M-am băbuit. Deci deja am început aici să fac, dar nu știu ce fac. Nici eu nu știu. Deci cum ar fi, așa arată acum și după aia o să vă arătăm. Eu prima dată am crezut că face o casă. Deci vă arătăm cum arată acum și o să vă arătăm, da știu, și o să vă arătăm cum o să fie atunci când se termină chestia asta, dar o să se termine cred că în 2 ani, într-un an cam, că cred că e mult. Banii. Bine, ia să țineți telefonul. Pentru că avem aproape 4 minute. Trebuie să 4 minute de când tot mergem. 4 minute? Aproape, da, 4. Oh my god, ce repede trece timpul. Credeam că 1 minut de când mergem. Ok, acum stați. Nu cumva să ne... Oi, vaca! E vaca. Ok, acum nu cumva să ne prindă ploaia. Dar trebuie să o luăm prin boscheți, că... Trebuie să o luăm prin boscheți, zice că e vaca. Nu știu de voci. Ok. Nici de ajunge la noi. Că noi ne-am fugărit o vacă. Da. Aoleu. Hai, Lara! Dar eu vreau să fie prieten. Trebuie să o luăm prin boscheți. Vină pe unde am venit și eu. Oh my god! Pe vaca asta! Mu! Vezi că a făcut puiuți. Da. Ba nu are. Are coarne, nu? Nu are coarne. Pa. Hai, Doamne, ferește. O să punem pauză și când Ajungem, suntem acolo. Da. Hai, dă mie să. Deci este terenul. Aici ne scop. Nu mai gata, mai. Stai să... Așa, bun. Sunt copii pe teren acum. Eu nu mi-am prins bine părul. O să mi-l mai prind. Uitați, o renovat și ăsta. Exact. Deci, o să zicem acum,
Sara, zi Da. o poveste creepy care ți s-a întâmplat. Nu. Că nu am. Aproape am ajuns, adică mai avem vreo 2-3 minute. Și cheamă. Mai avem puțin. Ar fi o grindă acolo și o grindă acolo. Urmează Iarăși avem văci. văci. Văcălane. Iarăși m-a picurat. Și pe mine Dar nu aici. când ne apucă ploaia. Și dacă ne apucă ploaia. Păi, Mă, dar cum facem aici? Hai pe aici. Hai! Frate, deci eu nu înțeleg pe oamenii ăștia. De ce își pun animalele pe ăsta, pe stradă? Pe ăsta, pe cărare. Mie nu mi-e frică de vaci, dar n-am eu să fiu nu atacată. trebuie să ocălim. Aproape am ajuns acolo, este. Unde e cursul ăla? Am ajuns la primărie măcar. Primăria, uite cât o Dacă plec de aici. Ok, picură o leacă. Dacă ne apucă Am ajuns aproape. Am făcut aproape 10 minute. credeam că ceva. Am ajuns. Bună ziua! Îmi iau uleiul. Sau cu Betty. Nu știu ce să fac. O să-mi iau cu Betty. Ce faci, băi, băieți? Ce faci? Ce faci? Hai. Am ieșit de la magazin și acum ne ducem înapoi. Deci a început ploaia. Atâta. Am dat 12 lei, fix 12 lei. Felix? Tommy? Tommy. Cred că o să vină cu noi până acasă, poate. Nu e așa, Tommy? Ține snacks-urile. Astea? Da, toate. Dar nu pot. Oare mănâncă morcov? Nu știu. Aoleu, cum țin. Mă, uite ce câine adorabil. Tommy! Măi, dar ce fain filmează telefonul ăsta. Tommy! Deci credeam că l-am pierdut pe Tommy. Sara! Aoleu! Cealaltă e a mea. Nu, asta e.